make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. I held you closely in my arms. You looked so lovely, sleeping softly, and I watched you through the night. Thank you.
Astra,
a mai fost cu mine, viața până, dar de mine. M-a fost viața mea cel care o zi de crede, e ce-o pare. Asta a mai fost cu mine, viața până, dar de mine. Izvora scurgând, la fane, moțea păcărnit în cale. Dar am trecut și pristind, să fiu rău, cu apa de echea. Ia zi, fine! Țară, ce zâmbea și ce să-mi ceară. Într-o zi am deschis poarta și-a plecat să fii frusoarta. Ai din oameni de la țară, ce zâmbea și ce să-mi ceară. Într-o zi am deschis poarta și-a plecat să fii frusoarta. Izvora scurgând la fane, moțea bătrânit în cale. Dar am trecut și pristând, că am să fiu vrut cu apa de ecă. Izvora scurgând la fane, moțea bătrânit în cale. Dar am trecut și pristând, că am să fiu vrut cu apa de ecă. Da, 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 da
Așa este astăzi, așa e și mâine, bă, dacă așa va fi și păi mâine. Nu am bine, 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 câțiva prieteni de corea. Păi ei îl dau paharul. Totul pentru tine, mămica ta, Nuții,
Marea ta iubirii, zile întregi și nopți la rândul, îți va vedea somnul și gândul. Cu ea vei învăța să gângurești, să spui mama, să zâmbești. Cu ea vei face prin casă, primi pași până la masă. Și fire albe îi vedea prin păr, dar ochii ei, senin caldă dată, vor fi tot galbastru cer. Poate va fi mai mică, cu riduri chiar pe sa mânuță, dar tu s-o iubești tot mai mult pe scumpa ta dulce măicuță. Scumpă mamă, ființă dragă, să nu-ți dai pruncul pe lume întreagă și să iei bine în seamă, acum că ești și tu mamă, să-l crești în mare credință, că e o cingă așa ființă, să-i dai dragostea ta toată, să nu-l părăsești vreodată, să-i veche somnul cel dulce, iar el bucurii îți va aduce. Iar într-o tata te va crește în poală, de la leagăn până la școală. Te va învăța să urăști niciuna, să nu cedezi la niciun greu, să lupți ca să înfrunți furtuna și să crezi în Dumnezeu. Căci El va fi cu tine și la rău, dar și la bine. Și oricine orice ar spune, altul nu îl taie pe lume. Căci El îți va da putere la orice necaz și la durere. Va alunga frica grea și curaj tu vei avea. Iar când anii au trecut, cel mare te-a crescut. Nu uita să-i mulțumești, toată viața să-l iubești, să nu-l superi cu nimic, deoarece Fane este cel mai bun tătic. N-ai visat când erai mic că o să ajungi și tu tătic. Acum el e bogăția ta, nu-ți mai trebuie alta. Nu va uita nimic din toate cele învățate, deși adesea va greși, dar nu din răutate. Tu-l vei ierta căci într-o zi, atunci când mare va fi, se va închina în fața ta până la pământ. Se va închina la tatăl lui cel blând și sfânt. Dragul nostru trupușor, al nașilor scump odor, îți doresc tu să crești mare, nașilor de alinare. Bucurie zi de zi, alături de ceilalți fii. Ei sunt nașii tăi de acum, sunt ai tăi sfătuitori. Ce-or să-ți fie mamă, tată, frățiori sau chiar surori. Nu-i așa, dragi invitați, că merită să-i aplaudați? Mama și tata au fost și ei mici și au părit pe-ai tăi bunici, Nicolae, Elena, Nicolae și Vasilica, care sunt un munte de răbdare și te vor ierta de vei greși, chiar dacă tu le vei greși mai tare, ei tot mereu te vor iubi. Suratelor, spuneți voi a câta oară e când ursiți fără a patra surioară. A câta oară este când mă lăsați acasă și vă prezentați doar voi la o petrecere regească.
dar, de această dată nu mi-ați mai scăpat, căci am găsit dovada ce m-ai lucidat. Unde este drăgălașul bebelușoare și cum fac să ajungă la el și-a mea urare? Îl cunoașteți? L-ați văzut? Ei bine, am înțeles, am început cu stângul. Aveți cumva impresia că vreau să fug cu pruncul? Ca să nu mai aveți față de mine vreun fel de ezitare, permiteți-mi, vă rog, să fac o scurtă prezentare. Bună seara, frumoasă adunare! Stimabila, aici de față, sunt a patra ursitoare. Mine scuze-mi cer că am întârziat, dar dintre toți cei de aici, nimeni nu m-a invitat? Ei bine, am înțeles. Am început cu stângul. Aveți cumva impresia că vreau să fug cu pruncul? Ca să nu mai aveți față de mine vreun fel de ezitare, eu nu pot, branchiună. Eu nu țin supărare. Vreau doar să văd pruncul și să-i fac o orare. Aici și acum. Ei bine, la început nu am crezut. Însă acum când vă văd pe fețe, zâmbetele mustăcind în crețe, m-am convins, eu nu sunt de voi. Nu văd pe aici vreun zmeu care să concureze cu mine la talent și lume fine. Dacă aleg la întâmplare trei persoane ca atare, pot să demonstrez de îndată că sunt cea mai rafinată. De exemplu, să ne spună dânsul drept. Nu e el frumos fără niciun defect? Încoronat cu lauri se vrea acest bărbat. Dar cum poți să pui corona? Pun așa păr bogat. Tu? Vai, dar ce mare te-ai făcut! Mult lapte că ai mai băut! Acum toată lumea-ți poartă pică că ai cea mai mare burtică! Tu, dragul meu, tu știi să-mi spui bancul cu ale vestei papuc? Dacă tu știi să-mi spui, promit că toți de aici ieși cu tine la un suc. Dar trebuie să-l plătești. Ce zici, îl știi? Lasă că ți-l spun eu. Papucul nevestei tale e călduros și confortabil, dar destul de mititel. E total inexplicabil cum tu ești ținut sub el. Nu vreau să vă întristați. Puteți însă, în cinstea mea, cu toții să aplaudați. Noi acum ne vom retrage către alți copii iubiți. Vă dorim să aveți de toate, să trăiți nedespărțiți. Îngerii să vă vegheze viața pe care o trăiți, mintea să vă lumineze într-o mulți ani fericiți. La mulți ani, cu sănătate, Domnul să vă dea de toate.